Urmează cineva? Da. Când vine cu tot? O să fie, va fi cineva. Dar când vine cu tot? Cam 5 minute maxim. Termin. Fii atent, am aici să ții minte ordinea lor, doar te uiți. Privești, nu te implici cu ea, doar te uiți. Valoare sau valoare? 2, 3, în aceeași ordine să ții minte. Așa. 1 și sunt de roșii. 1, 2, 3 și 4. Astea sunt niște figurine. Da? Ok. Da. Bun. Am să pun figurinele aici. În schimb, am 1, 2, 3, 4, da? Da. Să vedem. Da. Așa. Punem așa. 4, 3, 2 și 1 asul, da? Da. Punem aici peste. Da. Desfacem ușor și punem asul, că e fiind 1, îl punem după prima carte. Scuturăm, pognim, apare deasupra. Desfacem cărțile, astea negre, luăm de aici 2-ul și îl punem după a doua carte. Se vede, da? Da. Închidem ușor. Pognesc, apare 2-ul. Deci am 1, 2, 3 și 4, da? N-am alte cărți în plus. În schimb, am 1, 2, 3, 4. Deci toate sunt de negre, da? Da. În schimb, fii atent, luăm de aici 3-ul, După a treia carte. după a treia carte, se vede ușor, da? Scuturăm, pognim, apare aici 1, 2, 3 și 4, da? Așa, bun, toate cărțile pe față, 1, 2, 3 și 4. Deci cum să aici 4 negre. În schimb mai e rombul de aici, 4. Iau, punem peste, scuturăm, pognim și apar deasupra și toate sunt. Filmați,